Iată nasul, domnule, să te trag de nas, dar nu te rușine, Irai, tu să fii, să-mi spargi mie pe... Opa, lasă că-ți stă bine, ai mai multă personalitate. Știi ceva? Plătește. Ce? Fereastra. Poftim! Mai. Poftim! Mai, iunie, iulie, august. Poftim! Uite și pentru august, concediu, n-am concediu. Ține mingea. Dacă te mai prind, când spargi fereastra, te arăt în ție. Aoleu, ce tare mă doare! Ce tare mă doare! Cum arată? Arată bine sau ușoară tare? Vă rog, ușoară un pic, poate mai trece. Nu,